nou în țara noastră care combină forța cu agilitatea și creativitatea. Acest sport are mai nou adepți și la Brașov. 20 de tineri pasionați de mișcarea în aer liber se antrenează zilnic într-un spațiu improvizat de ei pe un teren de basket. Efortul fizic făcut de aceștia nu este deloc ușor. Ei au nevoie de o musculatură puternic tonifiată, dar și de mult curaj. Deși sunt exerciții asemănătoare cu cele de gimnastică, gradul de dificultate al elementelor este ridicat. Acestea sunt numai câteva dintre exercițiile pe care le fac cei peste 20 de tineri pasionați de street workout. Zilnic, ei se antrenează mai bine de 3 ore pe un teren de basket din Brașov. Au însă și o nemulțumire. În lipsa unui parc special amenajat, practicanții de street workout de aici, din Brașov, sunt nevoiți să exerseze pe acest gard improvizat, care în plus este și deteriorat și în orice moment le poate pune viața în pericol. Cei 20 de tineri îi încurajează și pe alți doritori să li se alăture. Cerințele sunt minime, o pereche de mânuși, n-ai nevoie de bani, de nimic, nu trebuie să-ți faci abonament, se lucrează doar pe ce găsim aici, pe aparatele existente. Eu practic cel în 3, 4, 5 ani, practic acest sport, îmi place foarte mult decât să merg să dau bani la sală, mai bine și fac la aer curat și e mai bine la aer curat. Sportul a pornit din țările din America, a evoluat până și în Rusia, Ucraina, toți acum, adică foarte tare a evoluat sportul acesta. Street workout este un sport apărut în urmă cu aproape 20 de ani în suburbiile din Statele Unite ale Americii. În prezent, în fiecare an, sute de concurenți din lume participă la campionate mondiale și europene. În țara noastră, street workout se mai practică în capitală și în Galați.